Школа собственных дорожных правил. Дуэт Харли Дэвидсон. Добрый вечер еще раз. Привет, привет, привет. Для вас миниатюра. Pentru voi miniatură. Exact. Un caz la Piața Auto. Bună ziua! Ce-ți trebuie? Lardere! Stai! O zis bună ziua și se duce. Și așa se face? Dar și eu n-am zic ție bună ziua, dar tu nici nu-mi zici v ответ. Dar și eu am timp la tăți proști să zic bună ziua sau ce? Lardere! Stai, oleacă-i. Sfărâni ca o muiere. Bună ziua! Ți-ai mașină bună, îți trebuie sau nu? Nu, eu am venit așa după samacat. Конечно, când trebuie. Abdicare îți trebuie, că eu ăștia-s glavne. La mine cele mai bune mașini. Te să-ți pericupșici. Te-ți cumpără de la mine. Mie îmi trebuie bună și ieftină. Da? Eu am nemeț, epoșcă, franțuz. Ți-ai de care îți trebuie? Moldovan. Român. Eu sunt moldovană, nu sunt română. Păi de mașină grăiesc, că e român, Dacia Logan. A, nu, Dacia Logan nu vreau. Eu vreau o mașină bună și ieftină. Opa. Fix de asta am. Fix pentru tine. Da? Da. Arat. Ia că și e roșu, vezi? Aha. Cât? 3000 de euro. Oi, eu am zis n-ai ieftină, na, dar nu. Tu ai zis în primul rând bună. Apoi eu mă vreau în primul rând ieftină, na. Ladă, dar e ca și e, albastră. Oh, frumoasă. Cât? 3000 de euro. Eu am spus doar ieftină. Băi, așa marcă, mai ieftină ca la mine tu nu găsești. Mie îmi trebuie, înțelegi, mașină mai ieftină ca 3000 de euro, dar nu mai scump de 1000 de euro. Înțelegi? Ștașe, zici ceva. Băi, eu, как бы nu grăiesc cu nimeni care vrea mașină mai ieftină 3000 de euro. Oi, bun, ia că asta, cu cât o dai? Asta e lealșcă. 3000 și o lecuțică. Și cât o lecuțică? 900. 3900? 3900? Dar păi să și lecuțică, asta e aproape 4. Aproape. Dar și fundul râjnit. Eu văd fundul ruginit. Și așa особенно. Ia-mi заводеște motorul. Alo, nanașu? Ia-n... Ascult tu, check, ia-mi zici cu motorul. Și normal, da? A și o iei? Dar cum se numește? Mașina? Da. Mașca. Eu nu, e o marcă am vedere, cum se numește? Băi, marca sau denumire? Denumirea e Mașca, dar marca e Opel Tigra. Tigrița. Auzi? Ia dă-ți dem și cu capotul ăsta. Și să te uiți aici cu capot, nu trebuie să te uiți aici. Dar și eu des... Nu-ți deschide. Elită-i. Adică? Adică nu-ți deschide. Dar unde ți-i zapasca? Pe crâșă. Da, de ce? Dar ce nu? Dar păi ăsta-i tractor. Numai roțele. Și numai roțele. Numai roțele de la tractor, dar așa mașină nicio. A și o iei? Nu. Apropiu-te și să nu te văd la bazare, râsule. Păi, dar și verzești, tu... Ia! Și
se aude și cânt în mașină. Radio. Știi că radio și cânti, că și cânti. Stas Mikhailov без тебя. Stas Mikhailov, все уел. Эй, ну все уел, да без тебя. Ой, без тебя знаю, все уел, ей. 4.000 de euro pe masă și poți să o cumperi. Eu am zis că eu, nu cumpăr.